Am o nedumerire. De ce în istoria lumii îndate sunt consemnate doar două evenimente vis-a-vis de țările române? Între 1512 și 1521. În 1514, răscoala lui Gheorghe Doja și în 1521, scrisoarea lui Neacșu din Câmpul Lung către brașoveni. Cel mai vechi text în limba română. Să fi fost 9 ani de pace. Cum? În 1512, Iavuz, sultan Selim Han, adică Selim cel Crud, preia conducerea Imperiului Otoman după ce îl obligă pe tatăl său Bayezid al II-lea să abdice. E drept, a fost ocupat cu extinderea granițelor Imperiului la răsărit. A supus Persia Safavidă, a ridicat flota pe Marea Roșie, iar din 1517 și-a atribuit primul din serie titlul de calif. Sunt la Curtea de Argeș, pe urmele lui Nagoe Basarab, a Sfântului Nagoe Basarab, care a domnit între 1512-1521. Ciudată coincidență. Aveau aceeași vârstă și au domnit în același timp. Se spune că Nagoe Basarab ar fi fiul din Păcate Domnești, al lui Țepeluș Vodă și al doamnei Neaga, soția lui Pârvu Craiovescu. Destinul, soarta, face ca Neagoe să se nască exact în anul în care Ștefan cel Mare intră în țara românească, îl învinge pe Țepeluș la bătălia de la Râmnic și îl înscăunează pe Vlad Călugărul. Se pare că sunt legați prin fire nevăzute, deoarece anul nunții lui Neagoe Basarab cu Despina Milița din neamul Brancovici este exact anul morții lui Ștefan cel Mare, 1504. Așa spun unii. Alții spun altfel. Cum că în 1507 Bogdan Orbu, domnitorul Moldovei și fiul lui Ștefan cel Mare, coboară la Retezeni, pe lângă Râmnic, să se bată cu Radu cel Mare al țării românești. Acolo, în timp ce așezau tabără, la Bogdan vine un călugăr, care îl roagă cu cerul și cu pământul să nu pornească război împotriva fratelui lui Valac, pentru că Valac sau moldovean, tot una e. Sunt români amândoi. Călugărul, pe numele lui de Mirean, Gheorghe Brancovici, este nepotul de frate al ultimului despot sârb, Gheorghe Brancovici. În semn de recunoștință, Radu cel Mare îl face mitropolit al țării românești, sub numele de Maxim. După moartea lui Radu cel Mare, de sila lui Mihnea Vodă, Maxim se retrage la Sibiu. Acolo se întâlnește cu Neagoe și el aflat în exil. Se împrietenesc și pentru a pecetlui această prietenie pun la cale o căsătorie între Neagoe Basarab și Despina Milița, nepoata mitropolitului. Mihnea Vodă este alungat din scaunul domnesc de către boierii craiovești și se retrage și el tot la Sibiu. Acolo, pe când ieșea din biserică, într-o zi este ucis de către Dumitru Iaxici, unchiul lui Nagoe Basarab. Era 1510. A fost o moarte prag tronului lui. Legenda spune că a fost o moarte la temelia splendidei biserici ctitorite de el. Și tot legenda spune că Negru Vodă ar fi fost acela care ar fi ridicat schelele ca să nu coboare meșterii, decât în moarte. Nu credeau că Neagoe ar fi putut să facă asta. Sau credeau că e vorba de biserica mitropolitană, pe care Manole o găsise în ruină și peste care ridicase noua catedrală. Oricum, splendoarea se îmbracă în poveste, iar Neagoe Basarab a trăit numai cât să încheie povestea catedralei de la Argeș. Cei 40 de clopoței, acordați fiecare pe o notă, purtați în ciocuri de 40 de porumbei de piatră, prinși în 40 de paftale de piatră, cântau povestea când îi atingea vântul. Se spune că îi desenase califului, Selim,
o minunată moschee și se întorsese cu frumusețea ei în inimă. Și atunci s-a hotărât să înalțe el o dalbă mănăstire, loc de pomenire. Cred că i-a reușit. Paul de Alep, trecând pe aici, scria că a văzut una dintre minunile lumii. Era. Pentru că învinsese mlaștina care dărâma noaptea ce se construia ziua. Făcuseră o bază de pavaj orizontal din blocuri mari de piatră, tivită cu crin sculptați. Crinii regalității. Știa tainele arhitecturii. Știa să închidă în piatră simboluri care cer cunoașterea subtilă pentru decriptare. Sau va fi fost Manole. Știu că nu se mai slujește liturghia aici. E monument. Dar nu mă pot opri să nu mă închin. Știu că a fost restaurată din porunca regelui Carol I, de arhitectul Le Comte de Nuit, repictată de pictorii Nicole și Renoir, și de românul Nicolae Constantinescu din curtea de Argeș. Rămâne misterul. Taina lui Neagoe. El a dat, a umplut toate visteriile, dar cel puțin împăratul, a sultanului, a umplut la refuz visteriile cu aur. Nu puteai să faci absolut nimic durabil și să ai o siguranță, pentru că Neagoe e văduva sărab. Când a mers în 1515, s-a prezentat, vedeți, foarte târziu, în 1512, în 1515, după 3 ani de domnie, s-a prezentat la sultan, în fața sultanului, acest voievod în Carpați, nu? El a mers într-o vizită așa de prezentare, dar aproape, cum să spun eu, cum este acum bilaterală, așa, cum să spun, între omologi, am putea spune. Deci vine acest înger al Dumnezeu, am putea spune, formidabil, pe care sultanul sigur l-a simțit. Deci sultanii nu au fost niște proști. Erau dintre ei apucați pe război, dar erau și foarte rafinați, cultivați, ca Suleiman Magnificul și alții, dar au simțit în Neagoe Vodă Basarab, într-adevăr, un om al lui Dumnezeu, în fața căruia s-a gândit să fie de treabă. Nu numai că i-a umplut visteriile cu aur, dar el în sine era o figură extraordinară. Puseseră temenia Dromihete, regele dacilor, Seneslau și Negru Vodă, care aici își ținuseră curte. Nu era un luptător acest Neagoe. Fusese crescut departe de războaie. Tatăl său murise înainte de a se naște, murise în luptă. Era bastard. Ar fi trebuit să fie închinat biserici. S-a închinat singur credinței și artei imperiale de a conduce. Așa l-arată portul. Părul frizat în bucle, mustața lungă, haina. Doamnele lui poartă veșminte constantinopolitane. Știau că sunt ultima graniță a Bizanțului. Nu știu dacă cele două simboluri de pe mormântul lui Neagoe vor să comunice esența credinței sale, alăturând crucea patimilor cu floarea vieții, ca și cum ar marca drumul întrupării, al sacrificiului cristic cu finalitatea lui, învierea într-o altă viață, într-o împărăție făgăduită în Apocalipsă. O speranță? O mărturisire de credință? Să fie numai o speranță? Faptul că Teodosie, moștenitorul, cel căruia îi adresase cartea de învățătură pentru a deveni un domn creștin și luminat, stă alături de voievodul Mircea, cavalerul, cel care luptase la Nicopole alături de cruciați. Iar înaintea lor stau începători. Radu Negru, tot cavaler, dar îmbrăcat în zale și fluturând stindardul victoriei. În partea stângă sunt ceilalți. Radu Paisie cu fiul său Marcu, al doilea soț al doamnei Ruxandra și tot doamna Ruxandra, cea de-a doua fiica lui Neagoe,
împreună cu primul său soț, Radu de la Afumați, în chip de ctitori. Căci sub domnia lor a fost terminată pictura. Și ceilalți copii sunt tot aici, trei morți de mici. Doamna Stana, soția lui Ștefăniță Vodă, e tot aici. El a trăit între sfinți. Iată, a trăit în preajma Sfântului Nifon, Patriarhul Constantinopolului. A trăit în preajma lui Maxim Brancovici, care era despot, o figură cultivată, fără doar și poate. A trăit în preajma lui Macarie. Macarie în număr tipograful, dar și Macarie mitropolitul, despre care scrie așa de frumos în învățăturile lui. A trăit, sigur, în preajma lui Barbu Craiovescu, Banu Craiove, care a ajuns Sfântul Pahomii de mai târziu, în 1520. Deci a trăit în cultura aceasta, în această atmosferă poliglotă, îmi putea spune. Deci, cum se înțelegea cu Patriarhul Ecumenic? Sigur că în limba greacă. Cum se înțelegea cu Maxim Brancovici? Sigur că în limba savonă. Cum se înțelegea cu Macari? La fel. Cum se înțelegea cu păstoriții în limba română? Pentru că, oricum ar fi, limba română s-a păstrat și s-a vorbit și atunci, cum se vorbește și azi, cu mici modificațiuni, cum se spune. Să ții o țară închegată și o domnie liniștită atunci era mare lucru. Tot mare lucru e să ai o doamnă devotată și care își cunoștea rangul. Cetatea Sibiului, altfel decât orașul de astăzi. Și mă întreb de ce la Sibiu? De ce văduva domnitorului Neagoe Basarab a locuit peste 30 de ani într-o cetate săsească de graniță? După ce s-a călugărit. E un model al familiilor despoților sârbi. Văduvele de domn să se călugărească. Așa a făcut țarița Milița, văduva cneazului martir Lazar. A condus țara câtă vreme fiul său Ștefan a fost minor. Apoi s-a retras la mănăstire și s-a călugărit sub numele de Ecvenie. Mai târziu, luând schima mare sub numele de Eufrosin. Ea și soțul său sunt venerați de sârbi ca sfinți căsătoriți. Fiul lor, Ștefan, este și el venerat ca sfânt căsătorit. Cum a trăit Milița lui Neagoe cu cele două fete la Sibiu? Mitropolitul Maxim, unchiul său, murise. Fusese alungată din țara românească, fusese alungată de rudele ei din Serbia. Se pusese sub ocrotirea vărului ei, regele Ungariei. Departe de catedrala pentru care sacrificase toate juvaierurile moștenite de la casa moștenitoare a Serbiei. Sfințirea fusese o sărbătoare nemaivăzută în țară. Veniseră la Argeș ecumeni din Athos, de la Lavra, Zograf, din Pantocrator, episcopii greci din Sereș, din Sardia, din Midia și din Melenia, de la Constantinopol însuși Patriarhul Teolipt, apoi tot clerul țării, boierii, negustorii și prostime. Era la 14 august 1517. Au sărbătorit trei zile, ca la o nuntă. Și apoi Teodosie trebuia să învețe cum se ține un scaun de judecată, cum să cântărească faptele omenești pe cântarul lui Dumnezeu. Mergeam în munte. Ca aici, la corbii de piatră, unde o mătușă a lui avea un schit cu biserică rupestră. Era un ținut de graniță. Dincolo de munte era Transilvania. Ai zice că erau sași, dar între ei și munte erau ciobani. Și unii și alții se întâlneau și făceau târgurile lor aproape de creste, în preajma unei mănăstiri sau a unui schit. Aici veneau la hram. După slujbă se ținea județ. Se întăreau proprietățile,
se stricau sau se păstrau învoielile. Se ascultau plângerile și se dădea semnul dreptății. Și mai ales, se întărea legământul dintre ei și Domnul. Schimbau informații. Neagoie iubea pacea și dreptatea. Îi plăcea ca lucrurile să fie rânduite după firea lor. Poate că nu urcase până aici sus, în ultima vreme era bolnav. Poate se oprise sub stâncă, la scaunele de județ. Erau astfel de scaune peste tot în munți, în locuri ascunse, chiar și în munții Buzăului. Lumea asta nu semăna cu aceea din care veneau solii și negustorii. Neagoie o cunoștea. O văzuse. Și vroia să-și apere fiul de greșeală. Lucrurile nu sunt cum le orânduiește omul. Dumnezeu a vrut ca Neagoie să nu vadă întâmplările vieții urmașilor săi. Nu ar fi putut suporta moartea fiului său. Nici nu i-ar fi plăcut să știe că fiica sa, Ruxandra cea frumoasă, a acceptat căsătoria cu Radu de la Afumați, tocmai acela care i-a alungat de pe tron fratele. Nu ar fi putut accepta că fiica sa, doamna Stana, să-și otrăvească soțul pe Ștefăniță Vodă, fiul lui Bogdan Vodă. Era violent și crud și poate că n-ar fi lăsat-o să-l ia de bărbat. Oricum, doamna Stana s-a călugărit și a murit în scurtă vreme. Ruxandra, încă frumoasă, a devenit pentru a doua oară doamna țării românești, căsătorindu-se cu Radu Paisie. Au trecut toate. Timpul le-a estompat. Neagoie Basarab este un sfânt. Dar doamna sa.